Astăzi vom reacționa la cel mai nou episod Skibidi Toilet, mai exact la Skibidi Toilet 72. Acum aproximativ 6 zile s-a lansat Skibidi Toilet 72, partea 1, băieți și fete, și îmi cer scuze că a durat atât de mult timp să fac videoclipul acesta, însă am luat un fel de pauză de la reacții, însă astăzi revenim, fraților, și vom reacționa la Skibidi Toilet 72, partea 1, care cică este cel mai tare episod de Skibidi Toilet de până acum. Ne vom uita și la secrete și la analize și la toate chestiile astea. Dar gen, sunt curios ce se întâmplă, bro. Am auzit că e cel mai tare episod de până acum. Ok. Mamă, care-i treaba cu băiatul ăsta? Oh my god. Dar noi, gen, din povul cui vedem chestia asta? Mamă, man. Mamă, băi, greșești de bun. Cred că ăsta este Plungerman-ul ăla updatat, care are și dita mai costumul ăla cu care zboară. Mamă, man. Deci fac păreu că aici sunt o tonă de easter egg-uri, abia aștept să mă uit la videoclipul cu secrete. Mamă, ia uite toaleta poliției, bro. Holy shit, cum arată, ce mișto arată. Mamă. Cam rău băiatul ăsta. Frățiorul, stai deoparte, după părerea mea. Asta e părerea mea pentru tine, să stai deoparte. Ce-i asta, bro? Mamă, ce updates au făcut caracterele. Sunt 100% convins că în minutul ăsta, băi și fete, am pierdut foarte multe chestii. Vreau să apară un personaj tare. Mamă, ce-i asta? Cred că ăsta e un personaj vechi. Tare mi-a impresia că l-am mai văzut. Dar nu știu unde. Mamă. Te-ai dus, frățiorul. Dar asta e, cum îi zice, cameraman Spider, da, Titan cameraman Spider, că e dita mai ăsta. Foarte multe caractere noi. Ok, unde se duce ăla? Se duce pe toaleta poliției. Nu? Ok. Să vezi ce-ți face, aha. Ce se întâmplă? Ăsta râde, nu-i bine. Dacă râde înseamnă că e nașpa. Oh my god, a venit nenorocitul ăsta de G-Man, băi, și fete, știți că noi în paralel mai reacționăm și la Skibidi Toilet Zombie Universe, care e mult mai mișto decât ăsta. După părerea mea, mie mi se pare ăla mai tare decât Skibidi Toilet normal, mi se pare mult mai interesant. Puteți să intrați la mine pe canal să vă uitați, bă, sunt cele mai tare episoade și acolo G-Man-ii de treabă. Gen. Dar aici, după cum puteți vedea, cam aruncă cu lasere. Lucru care nu e atât de bun, după părerea mea. Jesus Christ. Ia uitați-vă, mă, la nenorocitul ăsta. Parcă e mândru de ce a făcut. Ok, se pare că el controlează Astro Toilet, sau? Ok, a venit Astro Toilet. Oh my god, se ceartă cu G-Man? Nu știm ce spune, o să vedem imediat. Că ne uităm la episodul cu secrete. Mamă, dar ce gigantică e Astro Toilet asta. Înainte era mai mică, mai știți atunci, băi și fete, când i-a dat un capac lui G-Man, mai știți, acum mult timp era cât fruntea lui, ești nebun. Nu știu ce i-a zis, dar ce face? Ce vrea să facă, bro? Vrea să se bată cu Astro Toilet sau cu altă toaletă? Sau cu alți cameramen? Cine știe? Bun, și acum vom reacționa la analize și la secrete. Let's go, de la Dr. Bio. Hai să vedem ce am ratat. Bun, și aici vedem moartea lui Plungerman. Gen, la început vedem moartea lui Plungerman cu, știți acolo, gen, când a murit atunci. And already on the tablet, we can notice that the number of this cameraman is 1337. Ok, ăsta este un cameraman scientist. Ok, vedeți că eu am întrebat ce fel de cameraman e ăsta, dar dacă eram atent vedeam. Este un cameraman om de știință. 1337, bro. He was very angry. Oh my god, 1337, știți de unde vine? But now he on the battlefield and he must continue to fight. And we see the same location not far from the bunker that we saw on the leaks. And we also found out that it was Skibidi SWAT who was hiding behind the building. Oh my god, asta e Skibidi SWAT. Ok, nu mai este Skibidi Policeman, e Skibidi SWAT. Skibidi Policeman cred că e altul. Since he easily destroys other toilets, and he fires two powerful missiles at the scientist, but they hit the car that was in front of the scientist. And it is important to note that the scientist now has new guns like large cameraman had. Ok, băi, și vedem, am crezut că e Plungerman-ul ăla cu, cum îi spunem, am crezut că e Plungerman-ul acela cu costumul ăla care poate să zboare, dar se pare că ăsta este un Skibidi, un cameraman scientist mai evoluat.
And at that time, other skibidi hybrids began their Mamă, dar uitați-vă la ăștia. Nici măcar nu mai există așa de multe toalete, există foarte mulți hibrizi de ăștia. Uite. But I wonder why he didn't show them to us earlier. And I think if they had also participated in battles against agents, then the agents would have suffered a lot of losses because only special agents can kill such hybrids. And ok, bun. Și acum ea se întreabă de ce nu au mai fost skibidi de-ăștia, gen skibidi hybrids folosiți și în alte bătălii, pentru că după cum știți, toaletele cam pierd bătălia. Dar gen, ăștia sunt foarte puternici, man. Nu toată lumea poate să-i omoare. But one of the hybrids managed to get close to the scientist, and he was able to damage the scientist's tablet. With the help of the built-in sword, Cameraman was able to pierce his head. But I'm just shocked that this mutant survived even after this, and Cameraman had to finish Și mutantul ăsta a supraviețuit și după ce ăla i-a dat mare capac. But the battle had just begun, and many skibidi toilets surrounded our cameraman, and finally the leader of these hybrids went into close combat. And pay your attention to his sickle. Mamă, ok, și a venit policeman care ori SWAT, ori habar n-am, dar e bun. Ok, și ăsta are ceva coasă. And this is a cool reference because if you look at how this toilet kills agents, it literally brings death. And this madman began to literally cut the robot's armor. Mamă, deci asta e skibidi SWAT. And even on the tablet we saw some kind of inscription, but it's very difficult to understand what is written there. But ok, este o prescripție și pe tabletă, dar nu se vede. Like this is an emergency message that the suit has received too much damage. Ceva probabil mesaj de urgență. And Blood wanted to deal the final blow, but he was stopped by the improved spider camera. And yes, guys, this is the same spider from the early episodes. Spider camera se numește. Cred că e Spider camera Titan. Uitați-vă cum arată, bro, e gigantic. Now this spider is much stronger and cooler and can fly. Spider camera Titan. Noted earlier that we will see many new and also old characters. And here is one of them. And look at the quality of these projectiles. As if we're watching anime. Uitați-vă, bro, cum arată chestiile astea, e real. Could make such crazy quality in such an old program as Source Filmmaker. And the spider camera literally doesn't give this mutant a chance. And the mutant tried to escape but was seriously injured. Okay. But at that time, another skibidi toilet appeared. And this is another reference to the character from the game General Shepard from Call of Duty. Ok, este generalul Shepard din Call of Duty. Bă, știam eu că l-am mai văzut pe ăsta undeva. Din Modern Warfare. Bro, cât de tare. Bă, da, să spunem așa, băi și fete, asta este o chestie în plus la skibidi toilet, că sunt foarte multe easter egg-uri interesante. La skibidi toilet Zombie Universe nu sunt așa de multe, dar aici sunt. But this spider gathered all his energy for the final attack. Ok, ăsta și-a luat toată energia și acum l-a bătut pe ăsta. I-a arătat cine-i șeful. Thumbs up, let's go, like. A mai venit skibidi helicopters, dar degeaba. But the camera spider covered him. And in this frame we can see in detail this is the sickle that the wolf from the cartoon had. And with the help of it, cameraman decided to kill this mutant. But he did not give up until Cameraman a vrut să-l omoare pe ăsta. Eu zic, frățelor, să te calmezi, dar nu cred că o să se calmeze. I-a arătat ceva urât. Și a zis, bă, ești mort acum. Oficial l-a ucis pe ăsta. But before the life of this mutant was to end, there was a big explosion and the mutant began to smile. As Uncle Gmail tightened. Ok, și aici, băi, și fete, a revenit unchiul, cum a zis ea. Unchiul Gmail. A venit un cheșu. A venit la petrecere și el. Ce? And look closely at G-Man's face. It doesn't matter to him at all that they are trying to attack him. Uite. And finally we see his new ability, namely an energy. Ok, și are și o nouă abilitate, mama. Asta n-am observat, băi, și fete. M-am uitat ca prostul și n-am observat. Are o nouă abilitate și are, că am înțeles. Arată epic rău de tot, zice și fata asta și zic și eu, ești nebun. Chiar arată epic. And it looks like all this time the skibidi toilets were watching the Titans and then passed on information about the shield to the scientist so that he could copy it. But still, in order to copy such technology, the scientist needed a sample of this shield, and he could only get it from a traitor who was hiding in the army of agents. We have already seen many times that skibidi toilets have agent technology, and I assure you that there is definitely a traitor. But so far we don't have any clues about who it could be, but write your theories in the comments. Ok, momentan nu știm cine este trădătorul, dar este un trădător, băi, și vede, bă, și gen, asta știu că de fiecare dată zice fata asta lucrul ăsta și chiar are sens, că, bă, parcă tot, cum îi zice, ăștia au aceeași tehnologie
ca și cameramenii, știți? Adică cineva le dă tehnologia asta. Cineva puternic, asta e foarte important, că nu e vreun cameraman de ăsta, că asta nu poate să le dea loște tehnologiei. Cineva care are puterea să facă asta. Oare ce e trădătorii, ce vor? And we see some kind of message, but as I said earlier, it is very difficult to see what is written there. But if you have any ideas, let me know. And it's also a funny fact that this cameraman can walk, although I thought that he had no legs. But this can be explained by the fact that Plungerman was also torn into pieces. Ia vedeți, băi și fete. And we also thought that he couldn't walk. Plungerman a murit aici. In episode 63, we saw that he has legs. And this cameraman also made legs for himself and was able to escape from the explosion. Ok, uite, bă, am avut eu dreptate, băi și fete. Ideea era că costumul ăsta l-a folosit și Plungerman. Știți că am zis la început că, bă, poate e Plungermanul ăla, nu. Dar, în general, acest dispozitiv era folosit de aia care nu puteau să meargă, dar acum și-au construit picioare și pot să meargă. Acum vede cea mai interesată parte. Sunt aici curios ce zic ăștia. Vin toate toaletele. Și acum vorbesc cu ăsta. Ia uite-te. Mamă, ia uite-te toaleta aia. Also on the left is the same skibidi agent from episode. Mamă, ia vedeți, fraților, toaletele din episoadele anterioare. And also the DJ toilet. The DJ toilet, uite, vedeți acolo, îi vedeți căciula și căștile. And we also heard the sound of Michael Jackson. Although I did not notice it. L-am auzit și pe frățiorul Michael. Ok, ce că s-a auzit asta acolo, mai ce nu prea am auzit. Frățiorul Michael. Uite, și aici începe dialogul între G-Man și ăsta. Și că întreabă ce trebuie să facă mai departe. Și că și G-Man le-a spus o să acționăm cum zice planul. Și după a venit ăsta. Mamă, ia vedeți, mamă, bă, de-așa să ne bărău de tot. A devenit foarte mare, fix ce am zis eu. Mamă, uite-ți-vă cât de mare e. And the Astro General said, "You know the penalty for treason, Commander." And these are very important words because now we found out. Ok, bun, și a zis, deci ăsta a venit și a zis lui ăsta pe care l-a omorât, lui toaleta pe care a omorât-o, știi care este pedeapsa dacă strădezi comandantul. That the commander was not the scientist, but G-Man. And also that he somehow betrayed the Astro Toilet. Ok, bun, și după i-a aruncat asta lui G-Man. Deci se pare că G-Man a trădat Astro Toilets. Păi, dar știți că ăștia nu se înțelegeau niciodată, fraților, dacă vă aduceți aminte. And I told you that this Astro Toilet was hunting for him. Because in episode 71 it was clear that Astro... Ia vedeți, știți cum s-a terminat sau nu știți dacă așa s-a terminat, dar știți faza asta din episodul 71. General was shocked that everything was destroyed. And it seems that everything is connected with this cargo that is in the container. Mamă, și ce e acolo, băi și fete? Wow, deci sunt atât de multe întrebări. In this contract there were precisely the terms of this deal. That the skibidi scientists should give this project to Astro Toilets, and Astro Toilets have to give something in return. And it looks like G-Man got something from them, but he didn't want to fulfill. Acolo zice ceva de contractul ăla, dar nu e nimic sigur. Ce că nimeni nu scapă de dreptate. Deci a zis ăla, nimeni nu scapă de dreptate și după G-Man și-a activat armele. Deci probabil urmează să tragă în ăla. Dacă ne gândim. Ok, și vedeți că zâmbește așa puțin pentru că el crede că poate să-l omoare pe generalul Astro Toilet. Dar sincer să fiu cu voi, băi și fete, eu cred că o să fie mare bătărie între ăștia. Deci chiar a fost un episod tare. Ok, ați văzut acolo în dreapta, băi și fete, a fost acea toaletă cu marfa. Trebuie să se ducă la ceva bază. Care sunt șansele ca G-Man să se bată cu... să bată acest Astro Toilet? Bă, sincer să fiu, ok, că ăsta e mai puternic. Nu știu, am eu așa impresia, adică nu știu. Ok, ea crede că G-Man poate să-l bată, eu cred că nu. E very confident, nu știu. Băi și fete, ci că bătălia o să dureze câteva secunde. Scrieți la comentarii cine credeți că o să câștige în următorul episod între G-Man și Astro Toilet. Eu zic Astro Toilet. Comandantul ăsta de la Astro Toilet, bă, nu știu, probabil e mult mai puternic decât G-Man. Așa cred eu. Nu știu, scrieți și voi la comentarii.